Hello tuturor și bun găsit înapoi la show! Haideți că cei de la Profit.ro au reușit să surprindă primele imagini cu noul Sandero Stepway în probe la noi în țară. Mașina era desigur camuflată, doar că spre deosebire de imaginile din Spania ce le-am prezentat anterior, acestea sunt mult mai clare și putem observa câteva lucruri destul de interesante. În primul rând, mașina, chiar dacă e camuflată, se observă foarte clar faptul că arată mult mai dinamic aliura caroseriei decât Sandero-ul actual. Și este logic să fie așa, pentru că evident designul va evolua. Dar nu numai asta, din aceste poze vreau să vă atrag atenția asupra unui detaliu pe care eu îl consider foarte important. Dacă vedem poza din față, se pare că într-adevăr am avut dreptate și că cel mai probabil mașina va avea și faruri full LED. Dacă acordați atenție asupra farurilor, seamănă foarte mult această structură de fagure cu 3 lămpi, cu farurile LED pe care le vedem pe Renault-ul Arkana, pe noul Clio și pe toate modelele recente venite de la Renault. Deci, cred eu că asta reprezintă confirmarea că noul Sandero și eventual, bineînțeles, și noul Logan vor avea și faruri LED. Bineînțeles, probabil nu le vor avea din standard, dar la nivele superioare de echipare, probabil Laureat sau Prestige, vom putea opta sau poate chiar vom primi în standard și faruri LED. Altă chestie pe care mai vreau să o menționez este faptul, desigur, că are acea zonă oarbă din partea de sus a parbrizului care ascunde senzorul de ploaie și lumină, deci e clar că va avea și această dotare. Și jantele par a fi din acestea de 17 inci, dacă nu mă înșel, cu capace ce imită jantele de aliaj. S-ar putea opțional să fie disponibile și jante de aliaj. Da, remarcăm câteva detalii foarte, foarte interesante, aș putea spune. În rest, toate bune și frumoase, am mai comentat în detaliu toate celelalte trăsături de design, le-am remarcat în pozele anterioare surprinse în Spania. Aceste poze nu vin decât să confirme ce deja bănuiam despre caracteristicile de design exterior ale noului Sandero Stepway. Și sunt foarte fericit că cei de la Profit.ro au reușit să surprindă aceste imagini foarte high-res și clare. Și de asemenea vă voi lăsa în descriere un link către articolul lor pentru mai multe detalii dacă doriți să citiți. Cam atât am avut de zis deocamdată despre noile modele Dacia. Eu nu sunt foarte, foarte, foarte încântat și de-abia aștept să le vedem în toamnă cum vor arăta odată ce vor fi lansate oficial. S-ar putea, dacă sunteți pe piață pentru o mașină nouă, să fiți tentați în momentul ăsta să vă păstrați banii până veți vedea aceste modele cum arată de fapt. Mai ales că la vidul cu renderizarea pe care am făcut-o eu personal, a interiorului noului Sandero și al noului Logan, cineva mi-a spus că aș cam fi nimerit cuiul fix în cap și că în proporție de 80% cam așa va arăta în realitate interiorul noului model. Acum nu știu tipul ăla cine era, nu-l cunosc, e pur și simplu un simplu viewer care a comentat chestia asta. S-ar putea să aibă cunoștințe pe care noi nu le avem, neoficiale, s-ar putea să aibă treabă cu Dacia, habar n-am. Dar eu vă zic ce mi-a zis omul ăla. Și dacă va avea dreptate omul ăla, atunci din poza mea realizată cu interiorul noului Sandero și al noului Logan ne puteam da seama destul de bine cam cum va arăta de fapt interiorul în realitate și este logic de fapt să arate așa pentru că respectă atât caracteristicile sau respectă noile caracteristici ale interiorului noilor modele de Renault inaugurate acum 3 ani pe Dusterul 2 și care au fost transplantate mai recent și noului Arkana, și noului Clio, și noului Captur, desigur. Da? Deci este logic să bănuim că în mare parte interiorul va arăta cam așa. Bun! Foarte încântat sunt de imaginile astea, sper că sunteți și voi, aștept cu sufletul la gură când vor apărea aceste modele oficial ca să le vedem și noi, de fapt, cât de multă dreptate am avut, dacă n-am avut dreptate, în estimările noastre, dar din aceste imagini pare să am fi avut dreptate destul de mare în legătură cu caracteristicile exterioare și interioare ale acestor mașini noi de la Dacia. Și eu cred că vor fi
extrem de bine primite, atât la noi pe piață, cât și pe piața europeană. Judecând desigur și după succesul modelelor actuale. Vă mulțumesc mult pentru vizionare, sper că v-a plăcut videoul, că vi s-a părut informativ și util. Dacă da, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja pentru a fi la curent cu cele mai recente videouri ale acestui canal. Și de asemenea, vă doresc zile absolut superbe, senine, pline de bucurie și de fericire și numai bine. Bye, bye!